Bună ziua, dragilor! Bine v-am regăsit! Pentru că a început postul, astăzi pregătește mamaia un cozonac de post. Am pregătit toate ingredientele. Am făina cernută, drojdie, esență de rom, de vanilie, zahăr vanilat, coajă de portocală și de lămâie, margarină, ulei, aici am Fanta în care am dizolvat zahărul și sare. Astea sunt toate ingredientele. Și care, mama, e primul pas? Cu ce începem? Primul pas, pregătim drojdia, mamaia. O fărâmăm așa cât de cât. În drojdie ce pui? Făină, puțină făină, o linguriță de zahăr. Și amestecăm bine. Văd că de Așa. data asta n-ai mai pus drojdie, pliculeț, ai pus cub. Mamaia, drojdia proaspătă, întotdeauna a mers mai bine și la cozonac și la pâine. Merge și aia uscată, nu pot să zic. Dar eu cozonacul așa-l fac. Acum să punem un pic de apă călduță. Apă plată, nu? Apă plată, Că tu mamaia. erai pretențioasă, puneai la unele rețete apă minerală. Da, mamaie, când fac clătite, când fac gogoși. Dacă nu aveam Fanta, făceam cu apă minerală și cozonacul, că merge. Sau cu lapte vegetal. Deci tu folosești Fanta ca să iasă mai dulce? E mai aromat. A, îi dă o Da, aromă de da, portocală. are o aromă. Și pe lângă asta, uite, am și coaja de portocală și lămâie, care îi dă o aromă super la cozonac. Acum mai drojdia, am amestecat-o foarte bine. Ia uite ce bine s-a dizolvat. Acum o punem la crescut. Drojdia de obicei cam cât durează, mama, să crească? Depinde ce cald ai în cameră, mamaie. Noi acum avem căldură și o să crească foarte repede. 5 minute e gata. Până crește drojdia, noi pregătim făina. Punem o linguriță de sare, o amestecăm bine prin făină. Aici am o jumătate de kilogram de făină, că nu fac decât un cozonac. Mama, ai spus în clipurile anterioare că nu vrei să pui sarea peste drojdie. De ce nu pui peste? Mamaie, așa știu și eu, că sarea ia din... Îi ia din putere? Îi ia din puterea drojdiei. Da, Și eu nu-și nu mai pot. face efectul ăla, să fie Nu, pufos. Da, așa am auzit și eu, acum n-am pățit. Dar așa cum am învățat, așa fac eu. Sarea o pun separat, drojdia separat. Deci mai pe scurt, mama, sunt mii secrete de nici nu știu de ele, abia acum le aflu de la tine. Și mai am să-ți mai zic, mai sunt secrete. Hai, cu ce continuăm acum? Punem esențele. Acolo ce esență ai? Am esență de vanilie, o jumătate de sticluță. Esență de lămâie mai pui în cozonacul ăsta? Nu mai pun esență de lămâie pentru că am aici coajă de portocală și de lămâie. Am esență de rum, tot așa am să pun o jumătate de sticluță, că jumătatea cealaltă o pun în nucă. Și jeleuri, ceva mai pui? Nu mai pun decât Stafide? nucă și cacao, atâta pun. Da. Cu atâta sunt eu pregătită. A, o faci mai simplă astăzi. Astăzi o fac un pic mai simplă. Deja se simte mirosul de aromă și de tot. Să simte mirosul de cozonac, mamaie. Miroase a sărbători, nu vezi? Vin sărbătorile, stai că vine Sfântul Andrei, vine Sfântul Nicolae, până la Crăciun mai e. Deci trebuie să se aștepte urmăritorii la rețete mult mai multe. Dacă ne ajută bunul Dumnezeu și mă simt bine așa cum mă simt acum, facem de da? toate. Facem, mamaie. Acum punem coaja de lămâie și portocală, o amestecăm și pasta bine și începem să punem din suc. Tot așa pui puțin câte puțin? Câte puțin, așa. Dar de ce pui puțin câte puțin? Așa, mamaie, ca să amestec eu bine făina, să amestece Să aibă timp să se amestece. Să se amestece bine, așa, da. Tu de obicei îți dai seama la ochi, nu? Că trebuie. Îmi dau seama la oi, mamă, și când îl iau să-l frământ cu mâna, atunci Îl simți și la mână. simt cel mai bine atunci. Cum e aluatul de consistent, Mai așteptăm cu drojdia? mai așteptăm un pic cu drojdia. Cum e, mama, e drojdia? Și-a dublat volumul, mamaie, acum putem să o adăugăm peste coca. Mai adăugăm puțină făină. Acum deja nu mai stai după aspect, o simți la mână, nu? Simt la mână, dar trebuie să începem să-i dăm margarina în loc de unt. Câtă margarină pui, mama? Cam o jumătate de pachet, mamaie, pun. Gata, le la mână? Gata, mamaie. Ia, mamaie, la mână, că acum simt eu bine consistența aluatului. Margarina e vegetală, untul e... Atunci când pui ulei nu se mai lipește așa. Exact, păi Da. uleiul dau la final, mamaie. Mai... Hai să-i mai punem un pic de margarină. Frământăm bine, iar să se încorporeze bine margarina. Începe să facă bule. Din ce o să faci? Așa trebuie să facă coca. Când frămânți, atunci
e spre bine. Văd că a mai rămas Fanta, mai pui? Nu mai pun, A, o lași așa cum e. o las așa. Mama, e și rețeta asta de cozonac, o știi tot de la Maia? Sau ai învățat totul din cărți? Am învățat și din cărți, dar o vedeam și pe mămica când frământa, când făcea. Eram mică atunci când frământa ea, că după ce s-a mutat aici la noi am făcut eu, că eram femeie măritată, nu trebuia să o mai las pe mămica să mai muncească ea. Că din câte știu, Maia ținea foarte mult la post. Mămica nu mânca niciun post cu dulce. Păi știu că și pe voi la fel vă ținea. Ne ținea când eram copii. După ce a venit aici la noi, nu prea am ținut noi cu ea. Cu toate că ne spunea să ținem post, că e bine. În primul rând e pentru organism, mama. Și vă făcea tot felul de rețete, nu? De post. Făcea mamaie rețete ce să pricepea ea. Așa cum se gătea înainte. Nu avea... Gogoși, cozonaci de post. Astea le făcea, da, atâta știa să facă. Gogoși, cozonaci de post, nu? Gogoși, cozonac de post, mamaia asta știa să facă. Alte prăjituri de post nu știa. Astea puține, dar vă plăceau. Ne plăcea mamaie. Mi-aduc aminte când ne făcea gogoși acolo, când eram copii, că mămica mea și cu tătuțul se duceau și munceau în Dobrogea vara. Și toamna veneau le dădea produse. Bani le dădea mai puțin pentru ce munceau. Dar venea vagonul în Drăgășani, acolo descărcau porumb, grâu și printre astea era o făină, așa îi zicea, făină de valț. O făină albă și frumoasă, mamaie. Și când făcea mămica și era câte o pomană la biserică și făcea gogoși, Doamne, toată lumea era cu ochii la ea acolo ca să le dea și lor. Și atunci aveam putina cu pește, putina cu brânză, absolut de toate. Aveam toată iarna, noi eram aprovizionați. Ce mai facem? Acum mamaie trebuie să frământ ca lumea. Și îi dau câte un pic de ulei. Și după aia stăm iară, o las la crescut. O las la crescut, mamaie să crească, o așezăm în tavă, iar lăsăm să crească. Dacă făceam 2 cozonaci, trebuia să umple. Să făcea mai mare. Trebuia să umple. Deci și dai cu ulei acum? Da, mamaie, dau cu ulei acum. Ia uite ce frumos arată. E o bunătate ți aici. Important e să frămânți minim 15-20 de minute, mamaie, așa să frământă coca de cozonac. Revenim când o punem la crescut. Ce să mai revenim? Când e crescută? Când e crescută. Până e gata aluatul, haide să pregătim compoziția de umplut. Avem nuci. Și ce ai mai pregătit, mamaie, pe aici? Nuci, esență de rom, un zahăr vanilinat, zahăr și cacao. Să mai măcinăm nuci, că nu sunt de ajuns. Mie îmi place să pun nucă mai multă, mai ales că nu pun altceva, să fi de rahat. Punem 3 linguri de zahăr, un zahăr vanilinat, esență de rom, după ce amestecăm bine, punem și cacao, pentru că nu facem de post și nu avem ouă ca să batem albușurile, facem o compoziție uscată. Punem așa la ochi, mama îi pune la ochi, cred că sunt 2 linguri bune. Tu îți dai seama și după culoare, nu? Îmi dau seama după cum își ia culoarea după ce amestec bine. Ia uite aici, e perfect, ce frumos miroasă. Gata, mamaie, coca, cum ți se pare? Gata, mamaie. E frumoasă, a crescut cam greu, mie nu mi-a plăcut drojdia care am luat-o, m-am păcălit. Să fim atenți când cumpărăm drojdia, este foarte important. Mai departe ce facem? Acum mamaie unc masa cu puțin ulei, răsturnăm aluatul. Ia uite mamaie ce pufos e, ai mă că a crescut. M-am chinuit eu un pic, dar a mers. Îl împărțim în 2. Acum îl întindem frumos, dar uite că și aluatul a ieșit, are culoare, fără să-i pun alte culori. Acum mai pune umplutură, cred că făcui umplutură multă, dar n-are nimic, că mai facem, că postul e mare, e destul de lung. Chiar vă rog să-mi dați comentarii și să spuneți ce să mai pregătim de post. Și răspundem în clipurile următoare. Îl adunăm așa frumos, iese un cozonac mai mare. Că e un purceluș. Ce frumos e. Gata și asta. Haideți să-l împletim frumos. Iese un cozonac, mamaie, baban. Acum se vede dacă... Gata, o acoperiți, rezolvați? Am văzut că, uite, ia uite, acolo, rezolvați?
Băgai și-o Uite înăuntru, că așa. face gură și a ce-i face? O stupăm un pic, mamaie, cu cocă. Ia, Acum iasă. acum să vedem. Exact ce trebuie. Exact ce trebuie, mama. Ia uite, acum îl lăsăm la crescut. Îi mai pui ceva mai pe deasupra, îi mai dai cu Acum- miere, ceva? Acum nu, îl lăsăm la crescut. După ce crește, după ce trece de tavă în sus așa, atunci îl ung cu puțină miere și cu un pic de apă. A crescut ceva mamaie, nu? Crescut, mamaie, e frumușel. Spusă, îmi făcut probleme drojdie, dar sper acum când îl bag la cuptor să meargă. Acum mamaie pregăti miere și cu lapte vegetal, lapte de soia. Să-i dau așa pe deasupra. Revenim când e gata, când e copt. Așa, mă, mamaie, hai să vedem ce ai făcut. Frige. Ia uite ce frumos e. Și asta tot așa, auriu. Ia uite, mamaie, cum iese abur. Stai că asta arde și mi-e frică că mi-arde fața de masă. Câta purcelă mi-a ieșit. O frumusețe. Ce bine miroase, nu mai ai esențe. I-am pus de toate, mamaie, să mâncăm cu poftă. Da, uite, vezi, parcă mai multă anucă, vezi? A fost poziție mai multă. Îl rup, nu tai. Ia uite, mamaie, ce e aici. Ia uite. Fâșii, fâșii. Cum ai ști? Vezi, mamă, și cozonacul de post. Să merge și fără ouă. Să poate. Să poate, mamaie. Le-ai arătat că se poate. Da, cam atâta cu videoclipul lui Mamaie. Ne revedem la următoarele. Nu uitați să vă abonați pe canalul Mamaie, să ne facem 100.000. Vă pup și vă îmbrățișez.